de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă Născătoare Dumnezeu, miluiește-ne! Noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să dăm. Că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.